fac. Dă înapoi, dă înapoi. Dă înapoi, mă. Mai mult. Hai să-mi bag pula. Du-te, dracu. Ăsta nu mai merge acum. Hai dă. Uai, cum ia? Ia-te cum ia să mudă sub ea, du-te dracu, ce faci să vede? Ai făcut morți. Uite cum iasă pe la uși, pe la aripi. Bă, trage mașina că ia foca. Hai Deschide dracu ușile. Marș, mă. Nu mai fă, bă. Du-te dracu, bă, nu-ți mai vedea mașina de fum. Iară sună ăștia la poliția în pula mea. Ce dracu, pe pământ? Păi se iau de mine, du-te în pula mea. De ce? Da, și el. Dar de la pământ iese. Că se înșită pământul și iese. Saburi și fum de la Ia cauciuc. că pucea cauciuc. Da, dar șaburi mult. Dar zic cum să vede, mai fac. Nu, mă, dă-le. Dacă în pula mea că sună ăștia la poliție. Mai faci? Nu mai mă trece.